55 de ani care se împlinesc astăzi de la nașterea celui care a fost distinsul nostru coleg, profesor, director al primei instituții de învățământ mediu deschis în orașul nostru în primii ani de independență a statului ucrainean, cetățenii loiali ai căruia suntem. Dorohedie Mișenov Nicolaevi, dragi veri și nobili colegi, vitaj vas vid širo srca i djakome za to što zavitali do nas u Rumunski kulturologični centar i od Uksur Muzaki. Мы запросили вас, дени шановні освітяни, дорогі колеги, журналісти, письменники, вчителі, представники культурного товариства Літи Буковини, щоб разом помінути, як говорив великий Тарас, не злим тихим словом одного з нас, мабуть, кращого з нас, відомого вчителя, першого директора середньої школи номер 29 Михайла Жарна. Більшість з нас його добре знає, як колегу, як вчителя, як директора, як добру, енергійну, порядну людину і громадянину. Інтернігер мастер, врач приєдень, а організатором приуни, у гімназіуму Грушаси, фоста школи дозначного, фундаментом Кирея, а фосторнат, де кентри репрезентанції інтелектуалітеці Ромиреш і Ріжина Чендауць, Сочетати пенткультура Румунянська Мігаї Мінеску, де професор, який сам ангажаць, а фост ангажаць в сервічу, а дуч, пентру, а буде базилля чині школи дозначного, кукарі, не мудрім астазі. Pentru început, oferim cuvântul domnului director Ignat, directorul gimnaziului Mușafi Cernăuți, care va vorbi despre prezentul acestei instituții deschise atunci cu eforturile și strădanile distinsului nostru coleg dispărut, păcat, ar fi fost bine să fi fost în viață și împreună cu noi acum să cinstim câte un pahar pentru cei 55 de ani ai lui de viață. Dar soarta a fost destul de rea și grea și cu părere de rău nu ne putem să ne bucurăm toți împreună decât acum cu nostalgie
cu părere de rău să ne aducem aminte de El și cu o anumită recunoștință celui de sus că ne-a dat un asemenea bărbat care a fost și a putut pune bazele atât de sănătoase ale acestei instituții de învățământ, căreia îi dorim viață lungă și cât mai mulți elevi, chiar mai mulți decât aveau atunci când era la începutul școlii, când era director domnul Mihai Jar. Eram peste 400 de copii. Bună la asistență, stimați oaspeți și domnul Drăuțe. Anul 80-90 a secolului trecut sunt caracterizați prin evenimente de restructurare a vieții politice, economice și sociale în fostul spațiu sovietic. În aceste condiții, Ucraina a încrezut fășia spre formarea statalității sale. Evenimentele revoluționare din anii 89-91 au modificat și valorile etno-sociale în Ucraina, inclusiv în regiunea Cernăuți. Pe teritoriul căreia de-a lungul viacurilor corocuiesc în bună pace și înțelegere reprezentanți a mai multor etnii caracteristice de bucovinii. Procesele de democratizare au creat condiții prielnice pentru satisfacția doleanțelor etniei românii din Cernăuți în deschiderea unei instituții cu limba română de pretare în centrul orașului. Din inițiativa unui grup de părinți, cu eforturile depuse de jurnaliștii Simeon Bociu, Elie Zegrea, Dumitru Covaciu, Vasile Tărățanu, Tudor Andrieș, Aurita Țibulea, altor membri, mai ales a prezidiumul societății Mihai Eminescu, Grigori Bostan, Alexandrina Cernou, Eugen Patraș și alții, în anul 1989, în baza școlii numărul 5, cu limba ucraineană de predare, a fost deschisă prima clasă cu limba română, clasa 1, condusă de Margarita Istrati. În anul 1990 a fost deschisă a doua clasă și o grupă cu zi prelungită. Anul 1991, an de plătitură în istoria Ucrainei, prin faptul că la 24 august a fost declarat, a fost primit actul pentru independența de stat a Ucrainei. Act la care a visat secole poporul ucrainean. Anume în aceste condiții, prin hotărârea executivului raional 1 mai, din 12 iunie 1991, numărul 127, a fost deschisă în mod vestit la 3 septembrie școala medie, numărul 29, cu limba română de predare. Menționez sprijinul și eforturile depuse de către autoritățile de stat pentru acest lucru. Vladimir Ciubenco, șeful secției de învățământ al Consiliului Regional Cernăuți, Mihai Cătălu, președintele Consiliului și executivului raional 1 mai, Bogdan Ciori, șeful secției de învățământ 1 mai și alții. Primul director, Mihai Jar, a dat startul instituției noastre. A fost depusă o muncă enormă pentru a aduna elevi, pentru a crea condiții de instruire și educație. Datorită acestor calități, personală, școala numărul 29 din Cernăuți este cunoscută în oraș, în regiune, în Ucraina și departe peste hotarele ei. Directorul Mihai Jar avea multe planuri de realizat, dar, din păcate, soarta fiecărui din noi are rânduiala sa. La 24 august 1999, suferind de o boală grea, inima a încetat să-i bată. A fost o dureroasă și tragică lovitură pentru familie, colectivul pedagogic, elevi, părinți, prieteni și pentru toți care l-au cunoscut. Și aș dori ca să reținem un minut de reculegere în amintirea domnului Cajal. Mulțumesc, domnul Vasile, îndurerată familie, doamnelor și domnilor. Am avut onoarea să fiu alături de acest mare român în acei ani ce ne s-aduc
ce aminte de anii 90, a secolului 20, rețineți în ce situație era statul, societatea, oamenii. Și acest om cu suflet mare, un adevărat tată pentru copii, și-a luat în spinare foarte grea povară, cred, rog să mă credeți pe mine, de a organiza o școală națională în centrul orașului Cernăuț, anii 90 și secolul 20, când el trebuia să ție seama de sistemul de stat care era încă, de fapt, un sistem semicomunist, de nivelul de cunoștință, de nivelul de dorință părinților, de cerințele politice și principalul de a începe de la zero a forma o școală. Înainte de deschiderea școlii românești, în acea clădire a fost o instituție de pregătire tehnico-profesională. Eu cred că anume aceste greutăți, această povară neomenoasă, l-a luat la noi așa o vârstă de el. Eu îmi închim capul în fața celor care au organizat astăzi această zi de comemorare a omului frumos, cu mine. Un om care, într-adevăr, trebuie să rămâie în inimile noastre care l-am cunoscut pe totdeauna. Să-i fii țărbă. Mulțumesc foarte mult, domnule președinte Tărțan, onorată asistență. Dați-mi voie să încep cu o idee pe care a spus-o în scurtele cuvinte domnul Tărățanu. Da, într-adevăr, în anii 90 era domnul Ilie Ivan, nostru general aici, dar tot în aceeași perioadă lucram și eu la Kiev. Mi-aduc aminte cu bucurie de domnul Nikitovici. Eram la... răspundeam chiar de cultură atunci, la ambasada României la Kiev. Veneam destul de des aici la Cernăuț. Context în care am avut deosebita plăcere, onoare să-l cunosc pe domnul director, domnul profesor Mihai Jar, pe omul de cultură, pe această personalitate pe care sper să nu greșesc, numind-o un pedagog al neamului său românesc aici în Cernăuț, aici în Bucovina. Iată, acum îl comemorăm grație, știu și eu, sprijinului pe care Centrul Cultural Teodor Sucur Muzachi, îl văd în sală și pe domnul director, domnule președinte, vă mulțumim în numele Consulatului. Vreau să transmit aceleași gânduri frumoase, aceleași gânduri de comemorare, acest pios omagiu și din partea domnului Onora Moldovan, Consul General, din păcate, nu poate fi astăzi alături de noi. Sunt atât de multe evenimente, după cum știți, avem o comisie de la Ministerul Învățământului, de la Ministerul de Externe din România, pentru bursele de studii, nu mai e un secret pentru nimeni. Sper să deschidem acest pod cultural de învățământ științific, această colaborare pe care trebuie să o numim, la un moment dat, chiar diplomație publică, care să ne apropie mai mult, să nu mai trăim cu temerea că
va aproba, nu va aproba nu știu cine, deschiderea unei școli de limbă, unei clase de limbă română sau unei clase de limbă ucraineană, limba, într-adevăr, constituie o punte de legătură între popoarele noastre. Limba contribuie, într-adevăr, la menținerea unității de neam, de cultură. Am fost, mai fac o scurtă paranteză, am fost nu de mult în câteva sate ucrainene din nordul României, din Maramureș. Chiar am asistat la o slujbă religioasă acolo, foarte frumos ținută în limba ucraineană. Învățământul este în limba ucraineană, există și un liceu în limba ucraineană. Deci încet, încet ne apropiem de acea punte de legătură, de acea punte spirituală între România și Ucraina, de aceea vecine, surori, aici în inima Europei. Așa cum spuneam, l-am cunoscut pe minunatul profesor Jar, lipsește, ca orice om de cultură, de artă, ca orice român, dar am văzut, au fost multe delegații din România, chiar niște schimburi de experiență pe linie de învățământ, cred că se vor concretiza domnului director. A fost o delegație din Vrancea, nu de mult, la gimnaziul numărul 6. Sperăm ca aceste acțiuni să continue. Iată, avem acum un sprijin în Centrul Cultural Eudosiu Gumbuzache. Sper să reușim împreună să-l facem să dăine, ca să-i spun așa, să continue activitatea. Și așa cum spunea și domnul Nikitovici, folosesc și eu acest prilej pentru a transmite sincere condoleanțe familiei gloriate, rudelor, prietenilor. Și vă salut pe toți prezenți în această sală, ziariști foarte mulți, foarte, foarte bine, oameni de cultură, de altă, lideri de societăți. Mulțumesc încă o dată și Dumnezeu să ne ajute tuturor să fie bine și în România și în Ucraina. Da. Шановна президія, шановні колеги, ви знаєте, я вчора вночі приїхав тільки з відпочинку і з великим задоволенням до участі у сьогоднішніх урочистостях. І коли я сказав дружині, що от буде така оказія, таке вшанування пам'яті директора школи, вона сказала, що просто це чудо, це фантастика. І я хочу перш за все подякувати організаторам цього такого вечора пам'яті і за запрошення мене до участі в цьому святі. Ви просто молодці, що ви пам'ятаєте, шануєте і цінуєте цю людину. Михайло Константинович був унікальною людиною. Він був непосидючий, він весь час хотів щось робити. І мені доля дала можливість і працювати з ним. І ми разом відкривали 29-ту школу. Я не знаю, от це щось історія замовчує. Ми з тим комбінатом, стільки я мав проблем навчально-виробничим, а щось приписують інші заслуги, треба підняти історію. Бо закривав, по-моєму, я той комбінат навчально-виробничий. Ну, то наша війна, довга війна за комбінат і за передачу школи. У нас були дуже великі проблеми. Не так легко вдалося закрити комбінат навчально-виробничий і відкрити школу.
cunoștință, vreau să vă fac cunoștință cu unele momente, cele mai principale momente din biografia lui Mihai Jar, să vă fac cunoștință cu care de viață care a avut-o el și să vedem ce cale totuși a început și a terminat Mihai Jar. Jar Mihai, fiul lui Constantin și Catinca, anii de viață, 30 iunie 1960, 24 august 1999. Mihai Jar s-a născut în localitatea Petrașivca, Mihoreni, raionul Cliboca, astăzi Hierța, regiunea Cernăuți. Bunii săi părinți, mama Catinca și tatăl Constantin, oameni modești și gospodari de frunte, s-au străduit să le dea celor trei copii, Mihai, Maria și Ileana, o educație bună. Își face studiile la școala de 8 ani din satul natal, în anii 1967-1975. Este un elev sârguincios, preferă sportul, iubește munca, are mulți prieteni, fiind capul tuturor aventurilor copilărești din localitate. După absolvirea școlii de 8 ani din Mihoreni, își continuă studiile la școala medie numărul 10, din suburbia Cernăuțeană Roșa, în anii 1975-1977. Pe atunci școala avea cămin pentru elevii din aceste, din alte localități, unde a și locuit Mihai. Absolvind școala, lucrează un an în construcție, după care în 1978 devine student la Facultatea de Litere a Universității de Stat din Cernăuți, specialitatea Limba și Literatura Rusă, pentru școlile moldovenești, cum era pe atunci. La facultate îi plăcea foarte mult literatura, în special cea universală. Are câteva încercări poetice, care se păstrează în arhiva familiei, deoarece n-a avut scopul să le publice. După studiile universitare, 1983, lucrează la școala medie numărul 10, în postul de instructor militar și profesor de limbă și literatură rusă, apoi șef de studii, director adjunct pentru activitatea instructivă educativă. Participă activ la constituirea Societății pentru Cultură Românească Mihai Eminescu din regiunea Cernăuți. Este inițiatorul unei comisii formată de prezidiul societății pentru deschiderea școlii cu predare în limba română în centrul Cernăuțului. Este unul din fondatorii principali și primul director al școlii medie de cultură generală numărul 29 cu limba română de predare din Cernăuți, care și-a deschis ușile la 1 septembrie 1991. Conduce acest așezământ de învățământ în anii 1991-1999, creează un frumos colectiv de învățători, copii și părinți, bazat pe relații de colaborare și prietenie. Visa să-l aducă la categoria de liceu regional. Mihai se realiza nu numai pe țărâmul pedagogic, dar și în viața obștească din orașul Cernăuți. Este membru al Prezidiului Societății pentru Cultură Românească Mihai Eminescu, al Prezidiumului Asociației Științifico-Pedagogice Aron Pumnu, deputat în Consiliul Orășenesc Cernăuți de legislatura 21. Putea să fie și astăzi printre noi, dacă moartea n-ar fi fost atât de cruntă, răpindu-l la 24 august 1999, în vârstă de numai 39 de ani. Postum, în anul 2001, este distins cu medalia eminentă al învățământului public din Ucraina. În semn de recunoștință, la 1 septembrie 2006, pe fronticipul școlii medii numărul 29, actualmente gimnaziul numărul 6 din Cernăuți, a fost dezvelită placa comemorativă cu basorelieful lui Mihai Jar, realizată de către sculptorul ploieștean Eugen Petre. Astfel, a fost înveșnicită memoria directorului fondator al acestui centru de învățământ. Bunul și scumpul nostru prieten, directorul Mihai Jar, a plecat în eternitate de 16 ani, dar memoria lui, faptele începute pentru renașterea neamului nostru, sunt veșnice în inimile celor care l-au cunoscut. El a înscris o filă aparte în istoria neamului românesc din nordul Bucovinei. Și deoarece îl cunosc destul de bine, ne cunoaștem din copilărie, de la vârsta de 12-13 ani, am făcut cu dânsul cunoștință în clasa 6 la Spartacheada Pionerească și pe urmă am continuat prietenia și la universitate, apoi la muncă,
și vreau să vă spun că toată perioada aceasta mi-a făcut o plăcere să mă aflu alături de el. În afară de aceasta, uitați-vă la universitate, în camera care trăia el, în camera numărul 1. Aceasta era camera unde se adunau studenții de origine românească și discutau toate problemele sale. În orice caz, dacă m-aș opri la unele calități care le-a avut Mihai în timpul vieții, deci eu aș caracteriza, în primul rând, lucrurile următoare. A fost un om foarte activ. În afară de aceasta, a fost foarte un mare organizator. Puțin oameni. De aici, aici s-a vorbit despre lucrurile acestea. Puțin oameni care au capacitățile acestea de a organiza și a fi un organizator bun. În afară de aceasta, a fost o persoană care putea să îi impună, dar prin voință bună, să-i atragă pe oameni să muncească, să-l susțină. Și în afară de aceasta, avea o calitate ca să-i convingă pe oameni. Vă spun sincer că calitatea aceasta de a convinge pe oameni, aceasta era una din cele mai bune calități care le avea el. Putea să fie o persoană care să fie la începutul convorbirii împotriva lui sau avea altă părere, altă opinie. El, în decursul discuției, după discuții, îl aducea pe om ca să înțeleagă anume că așa trebuie de făcut, cum s-o coate el sau cum s-o coate majoritatea. Și în afară de aceasta, eu vreau să vă atrag atenție că, uitați-vă, era așa o persoană, fiindcă în viață sunt multe lucruri care noi putem spune, nu suntem feriți niciunul pe pământ. Avem și conflicte, sunt și unele probleme în viață, însă Mihai niciodată în viața sa, dacă avea un conflict cu cineva, să avea o vorbă, putem spune, puțin mai străbătătoare, aș spune eu așa, el niciodată nu ținea minie. Uite, latura aceasta de caracter, de a nu ținea mânia, și dacă îi făcea observații cuiva, chiar în colectivul pedagogic, îi făcea observații cuiva, pe urmă se apropia de el, îl bătea pe spate și spunea, te-ai supărat pe mine? Nu te supăra. Așa e viața și trebuie să fie totul bine mai departe. Deci, eu cred că bunul Dumnezeu are grijă de el acolo, iar noi, cei care trăim, să ținem minte tot timpul faptele care le-a făcut el, totul ce a făcut el pentru societatea noastră românească și să ținem memoria așa că lucrul acesta el îl merită. Mulțumesc pentru asta. Onorată asistență, mult stimată familie Jar, Cristina, Artur și toți ceilalți care sunteți oaspeți aici, aș vrea în momentul acesta frumos de amintire despre Mihail Constantinovici, vreau să spun că este un moment foarte, foarte frumos și simt energetica lui că el, desigur, de acolo de sus, din neființă, se bucură uitându-se la noi, că astăzi suntem cei care nu l-am uitat și amintirea despre el rămâne în inimile noastre și o purtăm fiecare zi spre anii care vin. Am făcut cunoștință cu dumnealui atunci când am absolvit școala superioară, întorcându-mă la Cernăuți ca învățătoare. Deci primii pași ca învățătoare de clase primare am avut ocazia să le fac în școala românească. Deci am fost chiar învățătoare la această școală, la deschiderea acestei școli. Mihail Constantinovici, când am făcut cunoștință, m-a întrebat o întrebare. Spune-mi, te rog, de unde ești? I-am spus că sunt din Bicești, din Herța. El zice, ei, de ce mi ești vecină? Și atunci am înțeles că suntem vecini cu satele, suntem din apropiere. Mi-a rămas în memorie faptul că a fost un om extraordinar, a fost un soț iubitor, un fecior adevărat care și-a iubit părinții, frații, un tată adevărat care și-a iubit enorm feciorul și fiica. La fel ne-a fost și nouă un prieten adevărat, fiindcă știți prea bine când ești în postul de director sau ai discipul, deci ești subaltern, este mai greu să găsești limbă comună cu fiecare, dar dumnealui avea acea caracteristică ca să găsească spre fiecare cheia de a putea vorbi, de a putea face observația, de a corecta unei lacune. Deci el a fost un om extraordinar și nu vreau să spun altceva decât să-i dea bunul Dumnezeu o amintire veșnică, să îi fie țărna ușoară și totodată să rămână mulți, mulți, mulți ani în amintirile noastre. Iar el continuă mai departe să fie prin
copiii săi, prin nepoții, prin strănepoții și întregii familii, la fel, le doresc sănătate și cât mai mult bine și momente frumoase. Vă mulțumesc! Doamne, dragi prieteni, într-adevăr, să vă amintim un moment când am alergat prin oraș după copii pentru școala aceasta. Au fost ani interesanți, ani în care noi eram tineri, plini de energie și nu ne lăsa să ne lâncezim, să pierdem din această activitatea noastră, însuși Mihai Jean. Ideea ca la Cernăuț să fie deschisă în centrul orașului, să fie deschisă o școală românească, plana în rândurile noastre cam încă înainte de a fi fondată Societatea pentru Cultură Românească Mihai Eminescu. Dar odată cu fondarea în 89, problema deschiderii școlii a devenit, putem spune, problema numărul 1. Monumentul lui Eminescu la Cernăuț și deschiderea acestei școli. Au fost două puncte din planul de activitate al societății, care au fost plan, care a fost întărit chiar la ședința din mai 89. În 90 eram președinte al societății Mihai Eminescu și am participat la câteva asalturi împreună cu Mihai Jar a forurilor conducerii din regiune. Ne-am lovit, ca întotdeauna era și firesc, de o birocrație fundamentală. Am fost de câteva ori împreună cu el în birourile șefilor și vreau să vă spun că el era calm. Dom'le, pe mine mă luau dracii. Ca de obicei. Păi sunt cum așa, întrebi? E clar ca bună ziua. Școala trebuie deschisă. Ce mai trâncănim aici, ce mai vorbim, bătem apa în piu. Mihai era foarte calm, liniștit. Asculta și zice, și totuși trebuie să facem, să mergem, să deschidem școala. La 1 septembrie 91 a fost, nu știu, o sărbătoare deosebită pentru copii, pentru părinți, dar și pentru personal, pentru Jar, fiindcă el și-a văzut realizat un scop al său pe care și l-a pus și așa, picătură cu picătură, a obținut realizarea acestui scop, anume deschiderea școlii. Mihai Jar, special nu vreau să vorbesc despre la timpul trecut, pentru că eu, într-adevăr, acum dacă vorbim despre el, el nu încape nici într-un fel de ramă de zorzoane verbale, să spunem așa. Pentru că cuvintele bombastice mari nu se potrivesc, nu i-au plăcut niciodată și întotdeauna a fost simplu, a fost energic, i-a plăcut vorba simplă, așa cum poate a moștenit din Mihorenii lui Dragi. Eu poate n-am fost între cei care au organizat copiii la fondată pe atunci școală 29 din centrul anului Cernăuț, dar încerc să-mi închipui sau să analizez, eram martor de interes, că eram de student, cine a fost acest om. Deci, cred că dumnealui se potrivesc două proverbe. Omul sfințește locul și omul potrivit la locul potrivit. Pentru că toate acele idei care au izbucnit atunci renașterea națională și el a fost acela care le-a realizat.
referitor la următoarea. Și totuși, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru că ați avut amabilitatea să fiți prezenți azi, ați răspuns la invitația noastră. La acest moment de amintire pentru omul, pedagogul, profesorul Mihai Jar. În al doilea rând, ne-am bucurat foarte mult, noi ca Centru Cultural Român, să ne vedem cât mai deseori aici, în această incintă, cu ocazia diferitor manifestări culturale, așa încât spiritualitatea românească pe această stradă domnească să fie cât mai prezentă. Dar asta cu ajutorul întregii comunități românești de regiune. Există o vorbă la români, omul potrivit în locul potrivit. Cu referire la pedagogul și la directorul Mihai Jar, eu aș mai adăuga aici, în momentul potrivit. În momentul potrivit pentru că în acea perioadă a începutului anilor 90, perioada destul de tulbură pentru țară, pentru comunitate, pentru învățământ, a fost omul potrivit în momentul potrivit, la locul potrivit. Mihai Jar și-a asumat responsabilitatea. A putut fi acel om înainte mergător. A fost omul bine intenționat și bine determinat. Pentru că fără asemenea calități ar fi fost foarte complicat de să reușești ceea ce a reușit el. A făcut, și mă gândesc acum la acest sat frumos Mihoreni, care a dat doi Mihai Jar. Unul ctitor de mănăstire și unul ctitor de școală. Dacă ar avea fiecare sat câte doi Mihai Jar, eu cred că nu ne-am pierde ca neam în acest spațiu. A reușit ceea ce, în primul rând, datorită calităților personale. Noi, în istorie, în general, nu se admite de a discuta cu formule ce ar fi fost dacă. În cazul dat, eu cred că putem să ne gândim, să admitem într-o discuție restrânsă, putea fi și un alt director. Și a fost și alți directori. Așa ca o ipoteză. Puteau fi și alții, cum au fost în alte sate, de exemplu, Molodia, Corovia, Storojneț, Caminca, unde școlile românești au dispărut. Aici, probabil că așa a vrut pronia cerească să fie anume Mihai Jar, ca să reziste acea școală. Și faptul că în câțiva ani de directorat, cifra elevilor a depășit 400, asta spune despre foarte multe. Sigur că am contribuit și noi ca societate atunci. Am încercat să convingem părinții, dar trebuie de recunoscut un fapt, că meritul lui personal, calitățile lui personale, au contat foarte mult, pentru că nu odată am auzit, și domniile voastre la fel, când întrebam unde îți dai copilul la școală, spunea, nu la școala 29 sau o altă școală, ce? La Jar. Unde mergi? La Jar. Deci asta spunea despre foarte multe. Avem o datorie cu toți, pentru că ultimii 20 de ani, sau în ultimii 20 de ani, am pierdut foarte mult. Avem o datorie morală pentru a-i cinsti și directorului Mihai Jar memoria, dacă vreți, și prin consolidarea învățământului românesc de regiune. Eu zic că ar fi o datorie și a colectivului gimnaziul numărul 6 să ajungă măcar la cifra de 400 și ceva de elevi, așa cum au fost la momentul când a plecat dintre noi. Deci avem foarte multe de făcut, dar asta o putem face doar împreună și doar înțelegând faptul că ne aflăm undeva la o cumpănă de vremuri, la o cumpănă care ne obligă la foarte multe. Și eu zic că cea mai bună cinstire a memoriei lui Mihai Jar este, pe de o parte, de a face apel la memorie, dar pe de altă parte de a veni cu niște lucruri foarte concrete, așa încât într-un timp relativ scurt să avem și o grădiniță românească în centrul orașului, pe care nu o avem, să avem mai o școală românească în Cernăuți, măcar să păstrăm ceea ce am reușit,
și să multiplicăm reușitele. Dar asta o putem face doar împreună. Și Centrul Cultural Român și-a propus ca una dintre prioritățile de activitate, anume problema școlară. Să încercăm să ne implicăm. Pentru asta am înființat departamentul școlar, pe care ne-l dorim într-un timp cât mai scurt funcțional și sperăm să avem niște reușite, așa încât dacă ar fi fost alături de noi Mihai Jar, să nu ne fie rușine nouă. Dumnezeu să-L odihnească în pace, iar noi să ne vedem de drumurile noastre, deci drumuri care să ne ducă tot acolo unde ne gândim cu toții, la bine, la reușite, așa încât învățământul românesc din regiune să nu mai piardă niciun copil care, român care locuiește în regiunea Cernăuț, fiecare să poată învăța în limba maternă. Permiteți-mi să îmi expun câteva gânduri, pentru că cei care și-au întinerițe și-au ales drumul învățământului și-au devenit pedagogi, câteodată scapă curajul de a ține sus făclia învățământului în limba maternă, pe mai multe considerente. Iar cei care luptă și astăzi pentru ca să ne putem manifesta, să putem educa generațiile de astăzi în spiritul acela care l-au avut înaintașii noștri, trebuie foarte mulți din acești Mihai Jar. Amintindu-ne astăzi de această personalitate dintre rândurile noastre, care astăzi nu este aici, ci este undeva departe, dar mă gândesc că totuși este aici, pentru că noi îl pomenim, n-am putea să trecem cu vederea că a fost un om care a știut să prețuiască munca și a putut să dea exemplu. Prin munca sa, adică prin efortul său propriu, a putut să impună pe mulți din colegii lui, din prietenii lui, să aducă la această înființare a Școlii 29, printre altele, prima deschiderea unei școli românești de după al doilea război mondial în orașul Cernăuț. Înțelepciunea cugetului e intitulat sonetul. Virtutea și iubirea sunt surori. Același sânge nobil le hrănește. Când euul tău în duh se miruiește, ambele scaldă lamura în candori. Cu înțelepciunea cugetului zbori spre harul necreat ce te împlinește. În pururi neamurgitele lucori, ce subminează în ceruri, ce sublimează în ceruri îngerește. Și după Tatăl Sfânt, în orice frate străvezi cu pioșii un Dumnezeu, iar restul vieții tale încetate. Atinge mult râvnitul apogeu al sinelui înziditor de sine, prin noima grației s-a voa tine. Mihai Jar, Mihai Jar a fost un ziditor al sinelui în sine. Numai el știa cât îl costa, deci, lupta pentru limba maternă, pentru grafia maternă, lupta pentru afirmarea națiunii, comunității românești în acest spațiu, în acest spațiu binecuvântat de Dumnezeu. Colegi, mai ușor să vorbești despre un om pe care nu l-ai știut.
să apreciez ce aici a făcut el pentru tine. Și e mult mai greu să dai o apreciere unui om pe care l-ai cunoscut personal. Despre Mihail Jar, conducătorul, directorul, profesorul, prietenul, activistul societății Mihai Iurescu, ați vorbit toți. Eu am să încerc să mi-aduc aminte de câteva clipe din școala din acea perioadă. L-am cunoscut în 1992, eram elev în clasa 10-a. Înainte de asta, toți elevii școlii de la Horecea, de unde vin și eu, își continua studiile la Roșa, că acolo era școala medie. Și odată cu deschiderea școlii 29, venisem și noi să facem studiile în centrul orașului. Mi-aduc aminte, ieșind pe coridor, era un bărbat elegant. Un profesor elegant e mai greu să găsești. O doamnă, ea își mai alege hrănile potrivite pentru lecțiile potrivite. Dumnealui se da tot timpul la cravată, la costum, avea un glas pătrunzător. Dacă era o gălăgie pe coridoare sau în clase, tot timpul avea bunul simț și venea alături de noi și ne spunea că nu facem bine. Și astăzi este una să spună un învățător că nu faci bine, că nu ai seama la ce spune el. Dar atunci când vorbea cu tine, nu din frică, dar din stimă și de respect față de el, trebuia să fii altfel și să te porți altfel. În memoria noastră a rămas ca un om cu niște calități deosebite. Știa să convingă. De fiecare dată când întâlneam vreo problemă în școală, el era cel care ne îndruma ce să facem, cum să facem și știam că dacă facem așa cum ne spune el, facem bine. Mă gândeam că, știți, am pierdut noi mulți Mihai la vârsta de 39 de ani. Și... Dar să știți că este prezent tot față de noi pe acest canal. Știți că probabil că spiritul lui Mihai Viteazul, prin Mihai Jar, este și el astăzi între noi. Și cred că fiecare dintre noi, și de azi înainte și până astăzi, ne vom da seama că pentru ce a pledat el, trebuie să luptăm noi mai departe și să dea bunul Dumnezeu ca să avem nu 400 de elevi în general numărul 6, ci 4.000 într-un timp foarte apropiat. Doamne ajută! Eu vreau să spun doar câteva fraze. În primul rând, Mihai Jar a fost omul faptului. Eu nu l-am văzut foarte rar, poate dacă se ridica de undeva la tribună și se bătea cu pumnul în piept spunând că eu sunt român, eu sunt acasă. Principalul la dânsului era fapte. Și ceea ce facea el prin fapte, facea poate mai mult decât acei care se urcă sau s-au urcat, se vor urca mereu la tribună și s-au bat cu pumnul în piept. Deci, îmi amintesc părere de rău și regret. Ultima mea întâlnire cu el a fost, de fapt, întâmplătoare. Ne-am întâlnit lângă școala de arte, de aici la deal. Dumnealui venea dinspre școală, eu veneam la serviciu. Ne-am întâlnit la răscucea drumului și Nu sunt eu artist, vorbesc la microfon. Deci ne-am întâlnit și dumneavoastră mi-a spus că, uite, părere de rău, sunt bolnav tare, am fost la medici. Mi-a spus toată povestea aceea tristă, cum medicii l-au vindicat. Știți, singur nu vreau să vorbesc mai departe aici. Asta rămâne pe conștiința lor, cum au vindicat oamenii sau mai vindică încă. Și îmi pare bine și sunt bucuros că astăzi ne amintim de Mihai Jar și cred că asta o să fie întotdeauna. Cu toate că eu nu sunt de acord cu domnul Lutic că să nu vorbim despre Mihai, să nu-i spunem un Mihai Jar, astăzi domnul. Eu cred că el de acolo, de sus, el e viu, se uite la noi aici și se bucură. Se bucură în primul rând că își vede soția, copiii, ginerii și nepoatele. Se bucură că au ajuns oameni care sunt și care vor urma. Mulțumim de suflet și la restă vreau să-i mulțumesc cu crescut aceia doi fii. Și în sufletul nostru, el a fost niciodată deosebit de noi, nu ca cum le-a dat, dar totdeauna a fost ca o soră. Și
așa să fie până la moarte, că așa ar fi binevoit și Mihan și așa cred că-și bunul Dumnezeu, că ceea ce a făcut el în ultimii ani, când era bolnav, el în una vine acasă și spunea, Ileana, de acum la școală, bine, copiii sunt strânși, vreau așa ca să fie, dar ca să mai trăiesc, el simțea că nu mai e, că e bolnav, foarte bolnav și în spital, chiar că eu cu Larisa Ulda am fost alături de el, doctorul spunea întotdeauna, nu e voi, nu e de el, nu-i permitea, Larisa era mai rușinoasă, așa, că trec să fim mai una. Dar el vrea pe amândouă, îl ținești pe una de mână și, pe, și eu și Larisa. Și dacă Dumnezeu așa o dat și ne-l lua dintre noi, asta e. Peste voia Dumnezeu nu face nimic. Mulțumim foarte frumos la toți oaspeții și care în anii ăștia ați fost alături de Larisa, că noi dacă am fost mai departe, ce se face? Așa e voia Dumnezeu. Mulțumim foarte frumos. Da, da, să vedem.
sfârșit de dragoste celui care a plecat, cuvinte pe care poate nu le-am spus în timpul vieții și e păcat că noi trebuie să ne învățăm să le spunem cuvinte frumoase colegilor noștri în timpul vieții ca să le audă, că și poate că de multe ori au nevoie de un sprijin moral, de un cuvânt bun. Nu stimate, doamne Larisa Jean, vă oferim cuvântul în încheierea acestei acțiuni, mulțumim pentru că sunteți alături de noi, că sunteți în centrul nostru aici în calitate de secretar, că împreună cu noi munciți pentru ca să-i pomnim pe cei care merită și să facem diverse acțiuni culturale, iar cea de astăzi este deosebită, cu părerea mea, pentru că el este cumva scăldată în lacrimile pierderii unui om foarte scump pentru noi toți, care a însemnat ceva și a lăsat o urmă frumoasă în viață și în sufletele noastre. Stimată doamnă, vă rog. Onorată asistență, dragi prieteni, permiteți-mi să vă mulțumesc din suflet pentru prezența dumneavoastră astăzi aici, fiindcă pentru mine este important faptul că astăzi s-au adunat atâția prieteni de lui Mihai și totodată și prietenii mei, fiindcă atunci când el a plecat, dumneavoastră ați rămas lângă noi. Sunt în sală prieteni care au fost lângă Mihai și care au rămas și lângă mine. Viața, știți, câteodată ne mai trece ca frântrosite, ne mai macină. Unii se duc, alții rămâi. Au rămas întotdeauna alături de mine, le mulțumesc din suflet, sunt și azi aici, ca de obicei modești și generoși și ceva mai în spate, care nu vor să fie scoși în față. Eu nu vreau să numesc pe nimeni aici, îmi spune domnul Vasilic, fiindcă am niște emoții extraordinare, mă tem să numesc pe unii și să uit pe alții, dar ei știu. Ei sunt alături de mine, domnul Rotar, domnul Stripa, domnul Cotilevski, familia Preotesa, domnul Vasile Zabulică, care e vis-a-vis de noi la grădină, și toți ceilalți, iertați-mă dacă poate de cineva am uitat pentru un moment. Sunt prieteni adevărați și Mihai, de fapt, nici nu putea avea altfel de prieteni, fiindcă așa era și eu. S-a vorbit atât de mult și atât de frumos despre el astăzi. Mi-ați încălzit sufletul cu niște amintiri extraordinare. Vă mulțumesc și vă aduc recunoștința mea. Mulțumirile întregii mele familie. Este acolo Artur, Cristina, stau nepoțelele. Și mă gândesc cât de mult s-ar fi bucurat dacă ar fi și el să le vadă așa frumușele. Nepoțica Sabrina m-a întrebat, trecând pe aici pe Pugăleanscă, și am spus că o să avem aici o manifestare a bunicului Mihai, o seară de amintiri, dar ea mă întreabă, de unde bunicul Mihai? I-am lămurit, i-am spus, ea zice, de ce bunicul Mihai nu a făcut o pelație? Ea se face o pelație și el era, eu știu cine bunicul Mihai, tata lui Atul, tata meu. Are 4 anișori, dar m-a întrebat și ea, de ce n-am făcut operație. El a fost un om extraordinar. După ani de zile îmi dau seama, poate atunci, în timpul vieții, nu înțelegeam prea multe. Mi-a fost nu pur și simplu un soț, mi-a fost un prieten adevărat. De la el am avut de învățat foarte multe. Foarte. Și dragostea față de neam și față de limbă, și dragoste față de tradiții și de muncă și acea omenie enormă pe care el o avea, mi-a transmis-o și mie. Poate nu mi se primește întotdeauna așa cum aș vrea, cum trebuie, dar știu că Mihai de undeva de sus ne păzește și ne ocrotește și are grijă de noi, trăiește cu noi și momente grele și momente ușoare, în viață se întâmplă lucruri diferite. Eu mulțumesc Bunului Dumnezeu pentru că mi-a dat tăria și înțelepciunea din orice pătărie să ies mai tare. Fiindcă când ești singur e greu și nu întotdeauna ești înțeleasă. Dar vă mulțumesc din suflet că sunteți azi aici, că ați vorbit așa de frumos despre Mihai. Am și eu amintiri foarte multe. Sunt la mine în inimă și mă părțin doar mie. Știu că a fost un om generos, un om care
stătea mai în umbră, nu-i plăcea să iasă și în față, cum a spus și domnul Nicolae Toma. Simplu și modest, dar care spune așa, domnul Baur azi a amintit acest lucru, lucra pentru cu copii și pentru copii. Eu vreau să vă spun că în timpul studenției am dat și eu niște încercări acolo poetice și niște poezii, o poezioară poate naivă, dar atât de mult îl caracterizează, în care el scria că, după câte țin în minte, de-aș putea să zbor, m-aș ridica în nori, pe scări de stele, să fac acolo un castel. Dacă aș putea să zbor, m-aș ridica în cer, tot binele adunat la lume să-l împart. Poate, într-adevăr, aceste cuvinte îl caracterizează, fiindcă el, într-adevăr, dăruia în jurul lui numai bine. Pomeniți-l, țineți-l minte așa cum o faceți și vă rog din această, știu, simplă și modestă gustare, un pahar de apă, pomeniți-l și aveți grijă ca școala noastră, gimnaziul de astăzi, să existe, să continue. Unde nu veți fi? Spuneți la toți, noi suntem același colectiv, noi avem aceeași dragoste de copii, noi avem aceeași dragoste de muncă și vrem ca copiii românilor să vină la noi la școală. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumim la toți pentru că ați venit ca cu toții împreună să ne aducem aminte pe acest om extraordinar, modest, simplu, dăruit cauzei comunii a neamului nostru, ca să vorbim cu un cuvânt de bine și lucrul acesta s-a și întâmplat. Vă mulțumim la toți, mulțumim Direcția Regională pentru învățământ că și-a trimis reprezentanții săi aici, chiar dacă ne-a promis la cel mai înalt nivel că vin și asistă la manifestare, dar se schimbă lucrurile în timpul zilei, cu diverse ore de primire. Dacă mă înșel, așa e doamna Stafi, ne-a promis doamna Oxana Aliciuc că vine și ne-a promis și șeful Direcției Orășenești de Învățământ că vine și el, dar a plecat la Vișnița, conform unui program de urgență și de asemenea, doamna Păliciu, care ore de primire și nu s-a putut să lipsească la primire care are astăzi la Administrația Regională de Stat. Ne bucurăm că alături de noi s-a fost foștii conducători ai învățământului de Gina Cernăuț, care s-a aflat alături de noi și Vasil și domnul Nichetovici, că s-a aflat și domnul Bauer. Ceilalți care sunt mai în vârstă nu s-au putut deplasa așa ușor, dar oricum au scris câteva rânduri despre Mihai Jar, care vor fi incluse într-o broșură ce urmează să apară în curând. Sperăm și vă adresăm și domnilor voastre, cei care încă n-ați scris amintirile pe care le aveți comune cu Mihai Jar, vă rugăm să le scrieți, să le transmiteți direcției școlii, gimnaziului numărul 6, sau doamnei Larisa Jar, sau le aduceți aici la centru, pentru că în cel mai scurt timp să întâmplăm această carte, deoarece dorim ca o asemenea manifestare de acum să aibă loc nu între noi cei care ne-am cunoscut pe Mihai Jar, ci să aibă o asemenea manifestare în cadrul școlii, este asistenții de la școală, ca să cunoască și ei istoria gimnaziului lor, să cunoască pe cei care au stat la baza acestui gimnaziu, pe profesorii veterani și pe directorul fondator acestei. Ele la gimnaziul numărul 6 din Cernăuți și vreau să vă spun că foarte cu aceasta mă mândresc și am avut onoarea să fiu și eu astăzi aici, chiar de nu l-a știut pe domnul Mihai. Am auzit foarte multe despre el și mă mândresc că am avut așa un director la școala noastră și vreau să vă cânt și eu un cântec despre viață. Ieși, duci și
viață în floare nouă. Parcă ai fi tăiată-n două viață, dintr-o patie aurită viață, de altă neagră și cernită. Oamenii vin și pleacă din viață. Ei pleacă indiferent dacă noi ne dorim sau nu asta. Nu este ușor să accepți, să suporți și să înțelegi o asemenea pierdere. E nespus de greu să mergi mai departe pe drumul tău fără persoana cu care erai atât de obișnuit, care era parte a planurilor și viselor tale. Cu toate acestea, trebuie să învățăm să pierdem, deoarece viața nu ne aparține. Nu avem puterea Domnului să putem prescrie legile cerești. Oamenii vin și pleacă din viața noastră. La fel și noi venim și plecăm la un moment dat. Așa a fost, este și va fi. Unicul lucru ce îl putem face e să lăsăm în urma noastră amintiri frumoase, ceva bun din noi. Așa a fost Mihai Jar. Ceea ce a făcut el pentru urmașii săi, pentru românismul din Bucovina de Nord, nu are șanse să fie dat uitării. Atât timp cât în Cernăuți se va auzi slova românească, va răsuna cântă cucul Batălvina, atât timp numele lui va fi în inimile noastre. Odihnește-i, Doamne, sufletul în împărăția ta. Aici el nu a avut odihnă, pentru că a fost plămădit din un aluat ce era în veșnică creștere. Fii țărâna ușoară! Dobrogea, măi, măi, Bela Dunăre, la mare, cucuitut într-o cântare, măi, măi.